Verena Taylor from the Council of Europe, thank you so much for joining Radio Free Europe, Radio Liberty. Aniversăm 25 de ani de cooperare cu Consiliul Europei. Moldova a evoluat extraordinar în acest răstimp, mare parte datorită expertizei venite de la Consiliul Europei. In Moldova, and my first question to you, whether you could share with us those projects, the topics and the stages and the results, if there are any. Thank you very much for this opportunity to talk about the work of the Council of Europe in Moldova. The Republic of Moldova joined the Council of Europe 25 years ago this year. Republica Moldova s-a alăturat Consiliului Europei acum 25 de ani. Este o aniversare foarte importantă. Ca membru al Consiliului, am ajutat Moldova să se alinieze la standardele privind domnia legii, democrația și drepturile omului. Standardele impuse de Convenția Europeană pentru Drepturile Omului și acestea sunt importante. Pentru a ajuta țara dumneavoastră să respecte și să aplice aceste angajamente, Consiliul Europei a agreat cu Moldova asupra unui plan de acțiuni care definește obiectivele pentru îmbunătățirea legislației și a instituțiilor necesare pentru aplicarea acestor obiective. Ne aflăm în desfășurare cu al 3-lea plan de acțiuni pentru Moldova, iar la începutul anului viitor va începe aplicarea lui. Reforma justiției, antidiscriminarea, combaterea violenței împotriva femeilor, discursul de ură, criminalitatea economică, cetățenia democratică. Iată arii unde societatea are nevoie de ajutor oferit de expertiza noastră. Justice reform, anti-discrimination, combating violence against women and economic crime, but also, for example, democratic citizenship and working on hate speech with young people. So areas where your authorities and your civil society feel we need to do more and where the Council of Europe has expertise and standards to help. Două dintre proiectele curente se referă la justiție. Obiectivul unuia dintre acestea se referă la discriminarea de gen, dizabilitate și sex. Dar Moldova este cea mai săracă țară din Europa. Sărăcia nu este sau nu ar trebui să fie cea mai importantă temă de discriminare în Moldova? Și, nu-i așa, combătută? Poverty, not from your point of view a ground of discrimination in Moldova? Okay, this is a very interesting question, actually. Of course, poverty can exacerbate, can make discrimination even worse. People subject to discrimination. Aceasta este o întrebare foarte interesantă. Sărăcia poate exacerba discriminarea, este adevărat. Oamenii săraci pot deveni subiect al unor multiple discriminări și excluderi. Deși discriminarea nu se limitează la cei săraci, ci afectează Roma, minoritățile etnice, copiii și femeile, sărăcia face totul mai rău. Dar discriminarea poate afecta și oamenii bogați. Discriminarea afectează accesul la justiție și aplicarea legii. De aceea noi aducem susținere și expertiză pentru accesul la justiție egal pentru toți. În acest context, aș dori să subliniez cooperarea noastră cu Consiliul pentru Egalitate din Moldova, care s-a concentrat pe construirea instituțională în acest domeniu și alinierea la standardele europene, astfel că poate apela la Carta Socială Europeană și la CEDO orice om care se consideră discriminat. On capacity building activities for staff and members on all issues which form the basis of its mandate against discrimination, and in particular also on European standards in this area, which can now be and are being applied by the Equality Council, which can refer, for example, to the European Social Charter, but also to the European Convention of Human Rights in this context. Pentru că ați menționat Carta Socială Europeană. Știm foarte bine că îți trebuie cunoștințe serioase să știi cum funcționează și că un cetățean discriminat nu poate merge de unul singur la Carta Socială Europeană decât dacă este membru într-o organizație profesională. Nu poate depune o plângere individual dacă i-au fost încălcate drepturile sociale, așa cum o poate face la CEDO. Sărăcia îi fugărește pe tineri din țară. Tinerii săraci nu au acces la educație, pleacă să muncească de foarte timpuriu în alte țări. În acest ritm, Consiliul Europei și Uniunea Europeană vor derula programe pentru bătrâni în Moldova. Tocmai de aceea, Consiliul Europei și Uniunea Europeană pun accent pe educație ca impuls al dezvoltării. But if I may, I think everything we and also others do in cooperation with the Republic in Moldova with regard to improving respect for human rights and in particular the rule of law and in particular an efficient and impartial Tot ceea ce face Consiliul Europei în Moldova are referire la domnia legii și justiție dreaptă.
Acestea sunt menite să transforme țara într-un loc de unde oamenii nu vor mai dori să plece. Cred că oamenii vor dori să rămână într-o țară cu o justiție funcțională, unde le sunt respectate drepturile omului, chiar dacă aparțin unei minorități, unde nu sunt persecutați și așa mai departe. Desigur, există o legătură între sărăcie și discriminare, dar sărăcia nu este combătută doar prin injectarea de bani într-o țară, ci și prin lupta împotriva crimei economice. Crearea unei justiții capabile să lupte eficient împotriva celor care comit astfel de fapte. Only combated by sort of pouring money into a country. It's combated by fighting against economic crime, for example, and creating a judiciary that can pass judgment against people who commit economic crime. Discriminarea mamelor. Ce ne puteți spune despre asta în Moldova? Actually, I have to admit that I did not know very much about this. Trebuie să admit că nu cunoșteam această temă. Vin dintr-o țară unde drepturile femeilor de a avea copii și de a lucra după ce au copii este respectat. Consiliul Europei are o serie de standarde, atât în protocolul 14 al Convenției pentru Drepturile Omului, cât și în Carta Socială pe care Moldova trebuie să le respecte. Rezultatele proiectelor dumneavoastră. I wasn't aware of this, but it is, of course, a very difficult ground for discrimination, not only in Moldova, but also in other countries. The Council of Europe has standards in this respect, again, in the European Social Charter, but also in Protocol 14 of the European Convention of Human Rights. Unul ar fi Consiliul de Egalitate și un al doilea Ombudsmanul. Acestea protejează cetățenii și informează cu privire la instrumentele pe care le au la dispoziție împotriva discriminării. Corupția și spălarea de bani, și aici s-au înregistrat progrese, căci instituțiile sunt acum mai bine echipate să combată infracțiunile economice și spălarea de bani. Legislația antidiscriminare în Moldova este aproape de standardele europene. Combaterea infracțiunilor economice este unul dintre factorii cheie pentru ca oamenii să capete încredere în justiție și în instituțiile statului. The Equality Council, but also the Ombudsperson, can today better protect Moldovan citizens against discrimination and better inform the population about their rights and about available instruments in this respect, because much legislation has already been passed. Many instruments are there, but people don't necessarily know about it, and this is also the role of the Equality Council and the Ombudsperson to promote these instruments. Verena Taylor, thank you so much for this interview. Thank you, Yolanda, and have a nice afternoon. Bye-bye.